Salutare la toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Sofa Talk care ne găsește în Germania și pe canapeaua noastră virtuală la această ceașcă mică de ceai. Vorbim cu Nicu Șterbescu, cu care am avut marea plăcere câțiva ani în urmă să facem legătură. Tot prin intermediul diasporei ne-am întâlnit, pare mi se, la Chișinău în cadrul unui proiect pe educație, dacă nu greșesc, și am zis, hai să vedem ce mai face Nicu și unde se află el acum. Nicu, știu că ești într-un domeniu nu tocmai social-cultural, într-un domeniu, să zic așa, mai economic, te găsesc la Banca Europeană Centrală. Zi-mi, te rog, ce faci acolo, de cât timp ești, deschide parantezele. Bună, Dorina, și salutare, prieteni! Bucuros să stau cu fundul pe canapeaua virtuală și să fac parte din această emisiune. Da, momentan sunt în Germania, sunt analist de supraveghere financiară, practic este, cum să spunem, brațul de supraveghere bancară al Băncii Centrale Europene. Deja sunt de un an și jumătate, aproape venit aici în Frankfurt de vreo 2-3 luni proaspăt însurat, deci m-am acomodat bine. Felicitări, casă de piatră! Mulțumesc frumos! Practic cu ce ne ocupam cât am început jobul, eram chiar în una dintre echipele de supraveghere a unei bănci din Uniunea Europeană. Este format de mai multe divizii, tot mecanismul respectiv. Acum cumva am schimbat focusul și uite că iarăși am ajuns cumva în educație, da? Și în training-urile care se întâmplă în ECB și în Banca Centrală și tot ce ține în echipa care coordonează training-urile întregului mecanism de supraveghere. Așa, deci tu ai rămas la Banca Europeană Centrală, dar că acum te ocupi de educație. Exact. Așa. Exact, Bun. ca un început și un sfârșit, așa. Da, dar spune-mi, te rog, tu nu ești de un an jumate în diaspora, spuneai că ești de un an jumate în Germania. Eu, din câte îmi aduc aminte, tu, de fapt, ai perendat și alte țări. Așa. Da, cum spunea mama, tu ești ca în serialul acela cu tânăr și neliniștit. Și mai cânta câteodată, este cântecul cu Vagabondul vieții mele, un cântec vechi în românesc. Deci cred că am în jur de vreo 9 ani, cred, când mă consider parte din diaspora propriu-zisă. Mi-am terminat liceul în Galați, acolo am făcut și generala și grădinița și eu sunt original din Văleni, un sătuc tare fain unde bunicile bat toba de la sudul Moldovei. Așa, da. Și cumva am locuit cu familia în Galați, dar mereu am avut contactul acesta cu lumea frumoasă a satului românesc din sudul Basarabiei. Mai ales acum că e o frumusețe de loc. Bine, el mereu a fost, numai că noi a trebuit să plecăm de acolo ca să ne dăm seama de bogățiile care le avem. Așa este. Și după liceu m-am dus la studii în Scoția. Acolo am terminat, deci ele toate au denumiri din astea pompoase, dar într-un final se reduce la făcut dreptul și business sau un fel de joint degree, deci nu pot să mă consider nici jurist, nici managerist. Da, sunt niște studii interdisciplinare care se practică și sunt foarte des întâlnite aici în Europa de Vest și Europa de Nord. Așa? Îți dă oportunitatea să combini mai multe domenii care, cum n-ai da o le combini în viața de zi cu zi la muncă, numai că îți dă oportunitatea asta să le cunoști mai dinainte. Și în ultimii 8 ani cred că am schimbat vreo 8 țări europene. Deci de la locuit în Scoția, Franța, am făcut un stagiu pe acolo, în Olanda, în Belgia, de asemenea, de România nu mai zic, și sunt în Germania acum. Și cred că și Austria. Acolo am făcut un schimb Erasmus în timpul licenței și după schimbul Erasmus m-am întors înapoi în Scoția.
Acolo mi-am terminat masteratul de asemenea, care l-am făcut într-un alt domeniu, ca să combin celelalte două. Deci nu pot să mă consider nici finanțist, că am terminat finanțe, dar deci e un pic din toate cele. Dar vorbește despre, cred că o categorie a oamenilor din diasporă care undeva mă regăsesc și eu sau alți studenți pe care i-am avut, care de fapt au investit în diferite direcții și domenii pentru a vedea relația între drept, business, economie, uneori între biologie și domeniul tehnologiilor informaționale. Deci era asta este foarte diferită, să zic așa, în educație și noi avem aceste posibilități, iar în vest și la nordul Europei se practică foarte mult și chiar se recomandă, deseori studenților le se recomandă să vezi un masterat, să nu faci exact pe domeniul tău, ci să mergi pe ceva interdisciplinar care ar fi o valoare adăugată. Bun. Sigur, și însuși timpurile, cred că în care ne aflăm acum, cât de incerte sunt și inclusiv schimbările pe care deja cred că toată lumea le resimte, cu shift-ul spre digitalizare, cu shift-ul spre chiar canapeaua virtuală care o avem acum, da? Și multe altele. Deci suntem acum în momentul marilor schimbări și trebuie să fim siguri pe asta și trebuie să ne pregătim de acum. Iar marile schimbări nu putem intra în ele cu gândirea care a fost înainte, sunt focusat doar într-un anumit domeniu, asta e, nu știu, mâncarea mea de pește și o mănânc cum trebuie, pentru că viața este incertă începând de acum, mereu a fost incertă, numai că era în care ne aflăm și shift-ul pe care o facem aduc cu atât mai multe schimbări spre bine sau spre rău, bineînțeles. Exact. Dar pe lângă aceste, să zicem, incertitudinea care ne aduce acest an de pandemie sau epoca digitalizării, de asemenea sunt și o sumedenie de oportunități și atunci când noi cumulăm experiențe personale ori profesionale în diferite domenii, îmi pare că devenim un pic mai valoroși, inclusiv fie în comunitatea în care activăm, dar și pentru țara de origine. Eu te-am cunoscut pe tine ca și membru a diasporei, dar după aia m-am bucurat foarte mult să aflu cu alte proiecte absolut fantastice pe care le faci, care nu țin de domeniul dreptului, nu țin de domeniul finanțelor și cumva tu te-ai tras la rădăcini. Știu că ai avut un proiect cu descoperă lunca Prutului, dacă țin minte corect, dar fascinant este acel Eco Village Văleni, acolo de unde te tragi tu. Spune-mi, te rog, ce este asta, cu ce se mănâncă și cum cineva care astăzi este în domeniul bancar a făcut un astfel de proiect și de ce? Asta e întrebarea cu care am început, de fapt, și eu nu pot să zic că m-am tras la rădăcini din mine. Rădăcinile astea niciodată nu chiar au plecat și cred că asta cunoaște orice diasporent al nostru, cum ne place să ne mai numim între noi, atunci când petrece cel puțin 6 luni sau mai mult în afara țării. În sensul în care mereu am fost conectat cu lumea asta satului, cu lumea și am fost fascinat de cum să spunem, ecosistemul ăsta, micro-universul ăsta care se întâmplă acolo. Acolo toată lumea are o ordine, toate lucrurile au o înșiruire logică, care nouă ne se pare acum că reinventăm roata în zeci și mii de feluri, dar ele sunt deja transmise nouă prin generație în generație, anumite tradiții, anumite obiceiuri, anumite, cum să spunem, anumite feluri în care suntem obișnuiți să facem lucrurile. Și pe mine mereu m-au fascinat lucrurile astea și n-am putut să stau astâmpărat în timpul licenței, bineînțeles, că pentru mine ca să am un job să mă întrețin și să mai duc și la facultate nu era destul și normal că mai căutam să dezvolt și altceva și mereu am avut, mă gândeam, ok, cum putem să transferăm, pentru că totuși asta poate să fie strict opinia mea personală, că
studenții noștri care studiază în afară, care cumva au reușit să ajungă în afară prin diferite feluri, care poate au fost ajutați de părinți care chiar poate prin forțele proprii au reușit să se întrețină în timpul facultății, să-și ducă studiile la o încheiere, totuși au o datorie. Ei sunt printre acei studenți privilegiați, care au reușit prin forțele proprii, dar au văzut un alt fel de a face lucrurile și altfelul ăsta este așa de multă nevoie acasă și așa de mult impact poate să aibă, încât cred că fiecare are mici idei despre cum poate și să-și schimbe anumite chestii. Permitem să intervin aici. Știu că putem să mai povestim, dar acel altfel, cu ce ai venit tu acel altfel pentru a fonda și a crea Eco-Village Valeni? Deci, cum s-a început este că eu mi-am scris tema de licență pe baza dezvoltării turismului rural în zona Luncii Prutului, pentru că pe atunci nu se făcea practic nimic, nu era turism rural, oamenii habar n-aveau ce faci, te duci să mănânci sarmale la o bunică sau te duci în general, ce înseamnă asta, da, exact. Da. De ce să te duci în satul vecin să bei un vin când are bunica acasă? Sau nu știu, ce făceai atunci? Tot turism rural? Chiar mai povestea un prieten cum că în Portugalia există conceptul ăsta revoluționar de woofing. Și ok, dar ce e ăsta woofing? Că explică că pentru oamenii mai prostuți un pic. Și el îmi spunea că da, uite, într-adevăr, woofing e conceptul ăsta revoluționar prin literatura de științifică, așa, printre entuziaștii ăștia de natură, în care te duci la o fermă ecologică din Portugalia, Franța sau așa, și îți dau ăștia cazare și muncești acolo pe plantații sau la vii sau muncești și ăștia te plătesc în produse. Și o să fiu un pic și mă întreb, da, ok, dar noi am făcut woofing în Moldova de când ne știm și nu știam că exact. E așa de revoluționar. Și cam așa s-a început povestea la Eco-Village Valeni. Deci am analizat experiența turiștilor, că totuși mai treceau prin zonă câțiva voluntari de la, nu știu, Peace Corps sau chiar aveam câțiva turiști care se mai duceau pe Lacul Beleu și tot așa. Am totalizat experiențele lor, am venit cu un plan de dezvoltare, cum am crezut eu pe baza literaturii care am citit-o, că ar fi bine de pus la punct infrastructura în anumite puncte cheie, de a te focusa pe anumite ramuri ale să spunem, ale turismului, da? Deci de a crea un grup de experți local care să aplice la proiecte, de a coordona mai bine eforturile cu rezervație. Deci am în licența mea am făcut și un plan din asta ca follow-up la finding-urile mele. Și, practic, pe baza licenței și acolo am început să aplic la multe proiecte, așa s-a născut și conceptul de Eco-Village. Între timp, găsisem niște parteneri în Austria care au început să vină în croazieră pe Dunăre. Bine că ei veneau și dinainte, numai că erau cumva alte companii și așa. Am reușit cu familia, am creat acolo un mic muzeu în spatele casei, cum ar veni, și pe baza ei am dezvoltat. Eu numesc, bine, că toți acum vin cu conceptul ăsta afaceri sociale sau nu știu cum, dar pentru mine e ceva o dezvoltare comunitară, o afacere cu scopul Așa le povestești, de parcă știi cum, uite, asta este atât de ușor. De fapt, cred că sunt câteva momente. Tu, de fapt, ai investit în licența ta în cercetare. Ai avut o literatură, acces la o literatură care să te ajute să faci o analiză SWOT, să zicem așa, oportunități, puncte tari, puncte slabe, să vezi... Prima oară când cineva îmi spusese de analiza SWOT, eu credeam că trupele SWAT de care auzisem eu în filmele americane pentru tinerețe. Deci a fost atât un proces de învățare cât și pentru mine, cât cred că și pentru sufletul pe care am pus-o în proiectul respectiv. Da, cu certitudine, dar este o muncă... Asta s-a văzut între timp. Până acum, momentan, am reușit Deci scopul nostru a fost să creăm un minim de infrastructură pe traseul local, deci în satul Valeni, ca să-l poziționăm ca
să spunem, ca o comunitate model pentru celelalte sate să-și dezvoltă de asemenea capacitățile astea ecoturistice. Am pus de asemenea niște foișoare rustice pentru să avem indicatoare cam pe la majoritatea obiectivelor și bunicuța care bate topa are acolo un indicator Frumos, în foarte tare. Nu am fost la Valeni. Acum știu unde să merg când merg acasă. Sigur, cu drag. S-au alăturat niște parteneri să spunem, cu viziune și cu ambiții care au văzut de asemenea viziunea noastră pentru zonă și au crezut în noi. Am conlucrat cu cei de la Biroul Relații cu Diaspora, de asemenea recent proiectul pe care îl finisăm este cu cei de la GEF, Global Environment Facilities, și toate lucrurile astea, cum ne-ai dau, aduc rezultate, iar rezultatul de care sunt eu personal mândru este tot însuși adoptarea Văleniului ca primul sat din Republica Moldova în cadrul programului Antreprenorești. Deci acesta este un programul Fundației Romanian Business Leaders. Ăștia sunt oamenii de lideri din România, ei în cumulativ au vreo 13% din PIB-ul României și au programul ăsta de ajutorare a comunităților rurale, care totuși sunt performante din anumite criterii. Și deja lucrăm să vedem cum ducem mai departe. Faceți lucruri absolut frumoase, fantastice, felicitări și zic eu că este loc de colaborare frumoasă, de a aduce niște olandezi cărora le place foarte mult să fie turist în țara lor. Și pe mine asta m-a fascinat foarte mult, cât de mult îi călătoresc în interiorul regatului. Și zic eu că e o idee bună să mai aducem pe ăștia de aici la Valeni. Principalul cărlic cu care să-i atragem, să le spunem despre vinurile din beciurile din Valeni și eu cred că clientul e câștigat deja. Bun. Hai să te întreb direct și să te rog dacă ai fi să enumeri 3 simple, scurt, clar și așa foarte direct. De ce o persoană din diaspora care a petrecut mai mult timp în afara țării decât în țară ar trebui să se implice la dezvoltarea țării de origine? Dar nu e o întrebare ușoară asta. Nu. Eu cred că fiecare are drumul lui sau motivația lui personală. Sunt oameni care sunt convinși mai mult de partea, nu știu, romantică, eu numesc, de partea sentimentală și care este o parte foarte importantă. Că nu poți uita acea părticică din tine, indiferent de cât de mult timp ai stat, indiferent de cât de mult timp ai petrecut. Și am aici exemple, chiar câțiva prieteni în Germania care sunt copii a foștilor sași din Transilvania care au fost pe timpul regimului comunist transmutați și ei vorbesc cu atâta mare plăcere despre România sau despre deci o țară pentru care ei sunt străini acum, dar care totuși e țara părinților lor și asta este pentru noi, este țara părinților noștri, este pământul celor de acasă. Unul la mână și doi la mână, poți să te adresezi foarte ușor celor care sunt un pic mai, nu știu, un pic mai pragmatici sau care sunt foarte romantici, dar mai întâi întreabă, dar mie ce mi iese din asta? Și într-un final, sau cum o văd eu, Moldova este o destinație foarte bună de investiții în anumite domenii. Deci este o țară cu risc mediu ca risc de țară, dar cu profituri potențiale pe termen mediu destul de substanțiale, în sensul în care sunt multe industrii care sunt dinamice acum și foarte bine reorientarea companiilor și se vede în Chișinău deja dezvoltarea IT-ului, sectorului ăsta care are bune legături deja cu sectorul IT din România. Legislația este destul de bună la sectorul respectiv în Moldova, unde, din câte am înțeles, dar poate greșesc, deci sunt anumite scutiri de taxe, anumite
anumite facilități care unui IT tânăr îi dă, să spunem, poate fi mai avantajos decât chiar să muncească în alte țări. Deci, prin implicarea asta, fie din perspectiva romantică sau mai pragmatică, are loc o schimbare care într-un timp mai scurt, dar uneori chiar mai lung, aduce beneficii la diferite grupuri de cetățeni, să zic așa. Sigur, sigur. Și încă un argument care, cel puțin, cred că toți diasporenii cumva bineînțeles, sunt diferite categorii și fiecare om și-a făcut singurul propriul drum în viață. Dar cumva când ești acasă, când ești deci cunoști sistemele, cunoști cumva oamenii, cunoști chiar și mentalitățile sau așa, ți-e mult mai ușor să navighezi printre ele decât ți-ar fi, să spunem, nu imposibil, pentru că sunt oameni care s-au realizat foarte frumos în diasporă și au niște performanțe extraordinare. Poate anumite performanțe pe care nu le-ar fi reușit acasă prin soluție. Dar fiind în diasporă și cunoscând felurile de a se face lucrurile aici și cunoscând bunele practici, e foarte... Deci, aici sunt deja rezolvate anumite probleme pe care acasă abia se încep, abia cumva replicând modelul din diaspora acasă, poți deja tu să vii cu un program, cu un proiect deja făcut, bun de intrat pe piață cu el sau așa ceva. Bine, am înțeles punctul de vedere. Acum vreau să te întreb mai mult despre un drept pe care noi ne-l exercităm, prin care noi tot contribuim la o schimbare acasă. Mă refer în mod expres la a merge și a vota. Ne place, nu ne place, avem diferite păreri, totuși ne exercităm acest drept. Eu presupun că și tu mergi la vot. Și de-aia am să... Deci tu mergi la vot, da? Începem de acolo, da. Bun. Primul. Am să te întreb de ce este important să contribuim și să exersăm acest drept de a merge la vot, noi cei fiind în diaspora. Eu cred că răspunsul ar fi foarte simplu și are, pe lângă motivațiile sau toate îndemnurile astea de a merge la vot, așa, este un calcul matematic foarte simplu din spate. Deci, cu cât mai mult ascultăm, nu știu, prostiile acelea că votul tău nu ar conta, că votul nostru nu contează, cu atât ne dăm votul nostru lor, da? Ne dăm tocmai categoriilor acelor de oameni care vor să manipuleze voturile și așa. Pentru că în unele cazuri și marea majoritate la noi în țările este, ce să spunem, voturile anumite guverne, anumite, nu știu, prezidențiale s-au tocmai câștigat prin neprezența la vot. Da? Deci cât mai multă lume a fost descurajată, cu atât au crescut șansele celor care n-ar fi trebuit sau n-au nimic de a face cu guvernarea eficientă, să o numim așa. Deci votul tău contează într-un final și în primul rând votul nostru contează. Fiecare dintre noi are o părere despre ceea ce se întâmplă în mediul în care trăiește sau activează. Și în clipa în care mergi la vot este un mod expres de a te da cu părerea și alegi instituția sau persoana care te reprezintă, cu care te asociezi, care rezonează, care ar fi. Așa. Și dai în același timp legitimitate câștigătorilor, pentru că este într-adevăr alegerea tuturor cetățenilor, nu doar a celor care au mers la vot. Da. Și dacă în alte țări, de exemplu, este, într-adevăr, trebuie să recunoaștem că și activismul nostru civic cumva lasă de dorit. Și asta este, să spunem, a fost o distrugere pe care comunismul ne-a creat-o nouă, pentru că de atunci s-a împământat, cred că, în mentalitățile noastre că nu contează cine votează, contează cine numără voturile.
nu e chiar așa. Și Deci sunt niște s-a luptat stereotipuri, crezi tu, care exact. sistemice, care s-au impregnat la noi în creieraș și noi generalizăm Sigur, un pic, deși poate sigur, n-ar fi tocmai corect, unele categorii de cetățeni zic, sigur. oricum n-are niciun sens, că nu se va produce nimic, așa. Deci, de fapt, în Și în clipa în care... același timp, și în același timp se vede câteodată foarte tare în anumite comunități, chiar și în diaspora se vede, să spunem, anumite misconcepții că, sau stereotipuri, în sensul în care deja eu nu mai sunt acolo de ce să votez eu sau de ce rost are. Și răspunsul ar fi foarte simplu, pentru că chiar dacă nu ești acolo, tu contribui la bugetul Republicii Moldova, prin banii care trimiți acasă rudelor, prin remitențe, care cred că acum sunt undeva la vreo 25-30% din PIB-ul țării. Deci un sfert din bugetul țării este adus de cei care au doar 3 deputați în Parlament, de exemplu. Exact. Ceea ce este o mare dar și în clipa în care, dacă cădem în această plasă de a merge pe aceste stereotipuri și pe aceste mite, parcă le dăm mai multă notorietate, mai multă importanță și aceste mituri devin o realitate. Așa interpretez eu lucrurile un pic. Dacă înțelegi că este un stereotip și este un mit și ai dori să schimbi mitul acesta, participă, mergi în mod expres și votează. Da, e o temă interesantă. Ai deschis un pic cutia Pandorei în ceea ce privește aceste mituri și stereotipuri. Eu cred că noi suntem o democrație destul de tânără și poate încă nu percepem atât de mult ce înseamnă să ai acest drept la vot. Uneori o luăm ca un ceva, în engleză este expresia să taking things for granted, că noi le luăm lucrurile ca și cum e normal. E normal să am un iPhone, e normal că este telefon, e normal că, nu știu, merg cu avionul, locuiesc la Maastricht, lucrez la Londra, dar asta nu au fost cândva facilități astea normale, standarde. Adică eu țin minte epoca în care noi nu am avut telefon la domiciliu, nu ne mai vorbim de iPhone, era ceva de ficțiune. Și tot așa, cred că încă nu avem această conștientizare în masă sau o masă critică care să conștientizeze că acesta este un drept, este ca cereșcaia de pe tort care trebuie să o onorăm. Spune-mi, te rog, că ai deschis această... Dacă pot un pic să intervin, exercitarea acestei cireșici, acestui vot, deja va dicta viitoarele mentalități în următorii 4 ani, în următorii 10 ani, în domeniile de interes care acum trebuie poziționate bine în economia globală. Ele vor fi pur și simplu delăsate și, într-un final, avantajul competitiv care l-am mai avea s-ar duce așa, uitate prin niște cancelare și prin niște ministere. Da. Deci votul tău contează și votul tău contează acum. Uite, tu ai menționat pe anumite domenii de interes. Spune-mi, te rog, dacă ai fi acum să porți o discuție, ne teleportăm în viitor, cu viitorul, domnul președinte, viitoarea doamnă președinte, ce domenii de interes îi spune tu, stimate XY, consider că acesta este domeniul prioritate sau un domeniu pe care trebuie să-l aduceți în antefață, în prim plan, să vă concentrați pe el nemijlociu? Care ar fi acest domeniu pe care tu ai alege? Bine, asta cred că deja eu cum să spunem, toată lumea îl intuiește și toată lumea îl spune și toate canalele și toți experții îl marketează, să spunem, despre trecerea spre digital, spre tehnologie, spre inteligență artificială, spre
tot ce ține de conectarea oamenilor, da? Pentru că de aia Facebook a ajuns în poziția care a ajuns, pentru că a oferit o platformă. De aceea, multe orașe se îndreaptă spre soluțiile acestea de smart city, de implementarea unor tehnologii care conectează oamenii, care noi reușim acum să avem acest interviu de pe două canapele destul de diferite, din două țări diferite, tocmai pentru că tehnologia ne dă voie să o avem. Și în acest sens, Republica Moldova nu este cea mai înapoiată țară care nu ar avea deja multe etape trecute, anumite reforme în acest domeniu. Am fost primii care am avut acces în Uniunea Europeană, de exemplu, să călătorim cu un pașaport biometric din toate țările parteneriatului estic, ceea ce a beneficiat într-un fel și regimul de facilitare a vizelor cu Uniunea Europeană. Deci, exemplul, domeniul pe care o spui tu, nu este ceva de domeniul fantasticului pentru o țară ca Republica Moldova. Anticipez un pic reacții de genul, sunt alte probleme, sunt foarte multe probleme, dar mă bucur că tu ai adus în... Dar nu putem pe toate să le rezolvăm deodată. Exact. Cumva focusarea pe un anumit domeniu aduce, să spunem, în engleză este conceptul ăsta economies of scale, da? Deci în alte domenii. În primul rând, există o interdependență are nevoie, da. Absolut. Și Republica Moldova acum are mare nevoie de un model economic viabil pe care să putem să-l implementăm și care să meargă pentru a oferi joburi, pentru a să spunem, pentru a aduce un anumit standard la un anumit. De exemplu, ca și în cazul României, care a dezvoltat o piață de IT foarte dinamică, inclusiv în Transilvania, inclusiv în București, și cumva sectorul de IT a dus Bucureștiul la nivelul de mari capitale a Europei la capitolul ăsta. Apoi de acolo spate de reinvestit în alte sectoare. Absolut, care a dezvoltat, de exemplu, sectorul de consultanță sau sectorul serviciilor publice. Au trebuit, deci sectorul public să ajungă la același nivel ca să țină pasul cu, exact. Să taxeze mai bine companiile IT, că vă dați seama, antreprenoriatul și merge mână-mână cu oferirea unor servicii și din partea statului, de care trebuie să beneficieze antreprenorii și firmele existente într-un sistem din asta interdependent. Spune-mi, te rog, am mai multe întrebări și aș vrea să mai continuăm discuția. Acesta este formatul. Îmi permit încă o întrebare ultima. Suntem un stat parlamentar. De ce votăm un președinte? Tu de ce votezi un președinte? Încă o dată o întrebare foarte bună și grea în același timp, pentru că, bineînțeles, forma de guvernământ dă direcția dezvoltării. La noi a fost o bășbăială în forma de guvernământ din 92 până încoace. Ba că Curtea Constituțională a zis că votăm președintele direct, ba că nu-l votăm direct, ba că îl votează Parlamentul, ba că votăm parlamentari. A fost, cred că da, suntem o democrație tânără și învățăm multe până când au fost momente, de exemplu, când instituția președintelui practic n-a fost deloc remarcată, nu s-a făcut remarcată. Avem momente când instituția președintelui se face prea remarcată. Exact. Și nu în sensul bun al cuvântului. Într-un final, fiind Republica Parlamentară și legal, strict vorbind despre cum funcționează puterile în stat, are o funcție reprezentativă, o funcție de imagine, o funcție de a da tonul în anumite direcții, de a facilita, cum să spunem, viziunile de țară ale parlamentarilor. Deci asta este un rol foarte important. Chiar dacă
legal sau juridic sau puterile propriu-zise ale președintelui sunt limitate. În același timp, el este reprezentantul țării în să spunem, în legătură cu partenerii externi și interni, dar în special cu partenerii externi. Și suntem în starea în care suntem pentru că n-am reușit să ne facem remarcați și n-am reușit să tragem pe cineva de mânecă să spunem, băi, uite potențial, uite ce avem, uite toate astea, hai și investește în noi, hai și... Da, uneori ne putem face remarcați prin cele mai simple exemple. Avem, nu știu, exportul de mere, care sunt atât de bune, dar foarte multă lume nici nu știe că noi suntem producători de mere. Da. Și inclusiv la sectorul de vinuri, care acum este o industrie foarte dinamică și o industrie care probabil una dintre singurele care mai cresc în Republica Moldova. Această viziune de țară a fost adusă cumva, n-am impus-o noi, noi fiind o țară vitivinicolă de secole, au venit fonduri europene, au venit fonduri americane, au venit fonduri din afară care cumva au coagulat toate vinăriile, toți mici actori pe agropensiuni, pe vinării, pe toate astea și au format brandul de țară, Wine of Moldova și toate lucrurile astea. Adevărat. Au fost și niște crize acolo politice, au fost și intervenții și asta geopolitice care tot a jucat un Și asta vreau să zic că ne-a trebuit tocmai să ajungem în punctul în care noi nu mai aveam desfaceri la piața rusă și ne s-a impus embargo acela din anii trecuți, ca să ne dăm seama că, nu știți, piața rusă nu e singura piață care bea vin. Exact. Mai sunt oportunități. Păi uite că eu cred că noi în alegerile din 1 noiembrie avem de unde alege. Mesajul nostru rămâne același pentru fiecare persoană care ne privește, să-și exercite acel vot, fie că rezonează cu ce am discutat noi cu tine astăzi sau au o altă motivație, să o facă. Eu îți mulțumesc că ai fost pe canapeaua noastră digitală. Sper să avem oportunitatea cât mai curând să ne vedem în mediul offline, la un pahar de ceai, de ce nu, la un pahar de vin în Eco Village Văleni, cu mai mulți diasporeni, așa cum îi numești tu. Și îți spun o seară minunată și până la următorul episod de Sofa Talk. Numai bine, pe curând! Cu mare drag! Baftă și hai la vot!